Tinerul de 23 de ani s-a lansat în afacere anul trecut. Cu 10.000 de euro și-a creat o plantație de căpșuni. Maxim recunoaște că nu i-a fost deloc ușor, dar este optimist și speră că investiția va fi recuperată deja în acest an. Am avut multe probleme cu sănătatea plantelor, cu insecțiile. O altă mare problemă a fost piața de desfacere. N-am știut că am așa multe probleme cu buruianul, între rânduri, care l-am prășit de 6 ori după ce mi-a dat în cap că spate de pus paie și putem să stopăm creșterea buruianului. Fructele sunt culese o dată pe săptămână. Acest soi de căpșune a fost adus din Italia. Rodește de primăvară până toamna târziu, iar o tufă produce anual o jumătate de kilogram de căpșune. Tânărul vinde rodul muncii sale în piețele agroalimentare din Rezina, dar și din Chișinău. Cu banii câștigați, fermierul speră să-și extindă afacerea, iar comercianții din Rezina spun că fructele sunt foarte solicitate. Sunt întrebați cumpărătorii satisfăcuți că noi avem căpșuni, nu numai la capitală, avem și la noi Rezina. În piețe, un kilogram de căpșuni costă până la 60 de lei.